Lucrările de asfaltare pe strada Padeș au fost finalizate. Marius Creciu, primarul municipiului Drobeta Turnu Severin, a demarat mai multe proiecte în cartierul Apolodor, menite să îmbunătățească aspectul zonei și să crească confortul locuitorilor. Strada Padeș, extrem de importantă din punct de vedere industrial, a fost dată în folosință și reabilitată după 10 de ani de așteptare. Pentru prima dată, după 10 de ani de așteptare, strada Padeș a fost asfaltată datorită implicării primarului Marius Creciu. Aceasta era ultima stradă din cartierul Apolodor care nu a fost îmbunătățită. Sunteți mulțumiți că am asfaltat și strada asta? Da. Era, vă ajută și pe dumneavoastră în zonă. Da. Cum e, mare, mare nevoie era pentru noi cartierul Apolodor. Felicitări domnului primar, în primul rând, încă o dată, îl felicităm și... Se vede este că foarte a bine ceea ce se întâmplă. Am terminat și calea Cerneciului. Asta e ultima stradă din cartier. Nu știu dacă dumneavoastră mai știți vreo stradă neasfaltată, să ne-o spuneți. Dar noi spunem, în momentul ăsta nu mai sunt. Suntem foarte sunt mulțumiți de ceea ce se întâmplă. Mulțumesc și eu mult. Felicitări. Să trăiți, felicitări. Numai bine. Este important era să se asfalteze aici în zonă? Cum era infrastructura înainte? Era foarte, foarte grea ce să mai... Grop și știți, poate și dumneavoastră, că ați filmat mai de mult, era foarte, foarte îngrozitoare această stradă, mai ales noi, locatarii din Apolodor, care treceam pe aici, că nu aveam acces pe partea celălalt. Acum, încă o dată, zic felicitări, domnul primar, că ne-a făcut și pe partea noastră acolo, Bicazul și cartierul Apolodor, este spectaculos și cel mai frumos cartier din oraș. În doar 5 ani, demarând multe proiecte de la zero, primarul municipiului Drobeta Turnu Severin a reușit să schimbe fața orașului nostru. Unul dintre obiectivele edilului Marius Creciu a fost că toate cartierele Severinului trebuie să ajungă la gradul de modernizare pe care îl vedem în orașele dezvoltate ale Europei. Astfel, această promisiune a fost îndeplinită, iar cetățenii din zonele mărginașe beneficiază în prezent de condiții de viață la cele mai înalte standarde. Ultima stradă importantă din cele două cartiere, Apolodor și Banovița, era o stradă care făcea legătura cu centrele comerciale din zonă, era strada de aprovizionare, dar în același timp era și o stradă ce deservea o parte din locuitorii zonei. Din punct de vedere industrial era cea mai importantă stradă, ne bucurăm, sunt 2 milioane de lei investiții, am tras utilitățile unde nu erau, apă, canal am modificat, gaze am dus unde la fel am avut posibilitatea și ne-au cerut oamenii. Astăzi turnăm ultimul strat de asfalt, dacă ne permite vremea săptămâna viitoare venim și cu marcajele, dar nu sunt o problemă deocamdată. Sunt bucuros că astăzi am pus punct acestei investiții atât de importante pentru zona. Cu această stradă importantă am încheiat tot ce înseamnă asfaltare în cele două cartiere, Banovița și Apolodor. E adevărat, mai sunt mici petice care nu aparțin deocamdată primării. O să le luăm și pe acelea în proprietate și în momentul în care le-am luat, putem să intrăm și pe acea zonă. Strada Padeș deservește unei zone industriale și astfel au fost turnate 3 straturi de asfalt. Ce s-a făcut pe această stradă? Care este stadiul lucrărilor? Stadiul lucrărilor momentan este la 98%. Mai avem de închis astăzi stratul de uzură pe calea principală. Se va mai lucra un pic la accese, urmând a se face săptămâna viitoare marcajul. Cât de greu a fost reabilitată această stradă, având în vedere că erau foarte multe zone? A fost o lucrare destul de complexă. Este făcută pentru a prelua un trafic greu. Avem experiență și ne-am mișcat destul de repede, ne-am încadrat în grafic. Cât a durat reabilitarea străzii? 2 luni și jumătate. Strada Padeș deservește mai multor magazine, garaje și depozite. Investiția era foarte necesară, întrucât asfaltul era vechi și degradat, iar din cauza gropilor, accesul era aproape imposibil. Finalizarea acestui proiect reprezintă modernizarea din temelii a întregului cartier Apolodor, adică încă o promisiune respectată de primarul Marius